Hello dragilor, Master Trainer Raul Toma sunt, am revenit pentru voi cu o postare care ține de nutriție și bineînțeles partea de hidratare. Din păcate trebuie să stăm în casă, foarte mulți dintre noi, și chiar stăm. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ne oferă viața ceea ce nu aveam înainte atunci când lucram, și anume timp. Foarte mulți din elevii mei, din clienții mei, mai ales cei pe partea de nutriție, se plângeau de lipsa timpului, de lipsa posibilității de a organiza mesele astfel încât să acopere în mod echilibrat întreaga zi. Ei bine, iată, acum avem timp liber, foarte mult chiar, și ar trebui să îl folosim înțelept. Dincolo de antrenamentele pe care le faceți online cu colegii mei, ceea ce este foarte bine, indiferent cum sunt acestea, sunt binevenite și vă țin în formă, trebuie să ne focusăm foarte mult și pe partea aceasta de nutriție. Ok? Trebuie să mâncăm echilibrat. Trebuie să învățăm să creăm niște obiceiuri sănătoase. Unul din aceste obiceiuri constă în a mânca de dimineață. Altul constă în a mânca seara la o oră potrivită, astfel încât să nu mă culc cu burta plină, cum se spune, ca să supraîncarc sistemul digestiv peste noapte. La fel, la ora prânzului pot să mănânc o masă liniștită, o masă gătită, cu tot ce trebuie, iar între ele, dacă mai este nevoie, pot să ronțăi câte ceva. Atenție însă! La ceea ce conține fiecare masă, trebuie să fie în mod echilibrat: proteine, carbohidrați, grăsimi și, bineînțeles, lichidele care ne ajută să ne hidratăm pe tot timpul zilei. Între mese, dacă vreau să mănânc ceva, iar statul în casă, plictisul, stresul ne pot conduce la mâncat compulsiv, putem să mâncăm fructele, putem deshidrata sau putem mânca un pic de cărniță deshidratată dacă aveți astfel de aparate. Dacă nu, faceți la cuptor, ușor, ușor se deshidratează și puteți să le consumați pe post de snack-uri. Sunt mai sănătoase decât chipsurile, covrigei, junk food-ul și mai știu eu ce. Mult mai sănătoase. Astfel încât voi putea să fac față și la stresul care mă determină să mănânc compulsiv și în același timp să și creez un obicei sănătos, și anume să ronțăi ceea ce este sănătos. Obiceiul poate l-aveam dinainte, dar era nesănătos pentru că ronțeam chipsuri, covrigei și pateuri, merdenele, mai știu eu ce. Acum pot să schimb un pic natura obiceiului, îl păstrez, dar mănânc ceva mai sănătos, ronțăi ceva mai sănătos. Este foarte important, mai ales că putem acum să faceți clar o listă zilnică cu ce mâncați, cât mâncați, cum mâncați, și să reușim să ne adaptăm situația și după ce totul se va termina, să păstrăm obiceiurile bune pe mai departe. Aveți grijă ce mâncați, stați în casă, be safe!